Vaporul de la Barcelona spre Mallorca îl lăsă pe domnul Parker Pine la Palma în primele ore ale dimineții și, pe dată, fu deziluzionat. Hotelurile erau ocupate. Cel mai bun loc pe care îl găsi a fost un fel de dulap neirisit cu priveliștea spre curtea interioară a unui hotel din centrul orașului, adăpost ce nu i-a convenit domnului Parker Pine. Proprietarul hotelului nu luă în seamă dezamăgirea sa. "Ce dori să fac?" spuse acesta ridicând din numeri. Palma de Mallorca era plină de oameni acum. Era o schimbare în bine. Cu toții, englezi, americani, veneau iarna în Mallorca. Era aglomerație peste tot. Domnul din Anglia n-ar fi putut găsi cu siguranță nimic nicăieri, cu excepție poate la Formentor, unde prețurile erau atât de uriașe încât chiar și străinii dădeau înapoi. Domnul Parker Pine se servi cu o cafea și un corn și ieși să viziteze catedrala, dar își dădu seama că nu prea avea chef să aprecieze frumuseți arhitecturale. Apoi a avut o discuție cu un taximetrist prietenos într-o franceză stricată, amestecată cu spaniola locului, timp în care discutară meritele și posibilitățile de la Soler, Arcudia, Polensa și Formentor, care erau hoteluri bune, dar foarte scumpe. Domnul Parker Pine fu îmboldit să întrebe cât de mult costă. Obișnuiau să ceară, spunea taximetristul, o sumă care părea absurdă și ridicolă, și asta pentru că știau foarte bine că englezii veneau aici pentru că prețurile nu le considerau oare mici și rezonabile. Domnul Parker Pine spuse că așa stăteau lucrurile, dar totuși ce sume cerau la Formentor? Un preț incredibil. Perfect, dar care era prețul exact? Conducătorul auto consimți în cele din urmă să răspundă în cifre. Cu amintirea proaspătă a prețurilor de la hotelurile din Ierusalim și Egipt, cifra îl făcu totuși pe domnul Parker Pine să se cutremure. Au căzut la înțelegere, bagajele domnului Parker Pine au fost încărcate în taxi într-o manieră oarecum întâmplătoare și au pornit-o să facă rondul insulei, încercând la gazde mai ieftine, dar având ca obiectiv final Formentor. N-au atins acel ultim lăcaș al abundenței, deoarece după ce au trecut prin străzile înguste din Polensa și au urmat linia unduitoare a malului mării, au ajuns la hotelul Pinodoro, clădire mică, așezată pe malul mării, cu o priveliște care, în aburii unei dimineți frumoase, aveau aerul elegant și vag al unei stampe japoneze. Pe dată, domnul Parker Pine își dădu seama că asta și numai asta căuta. Opri taxiul, trecu prin poarta vopsită cu speranța că va găsi un loc liniștit. Soții care dețineau hotelul nu știau nici engleză, nici franceză. Cu toate acestea, problema se încheie în mod satisfăcător. Domnului Parker Pine i s-a dat o cameră cu vedere spre mare. Bagajele au fost descărcate, taximetristul și-a felicitat pasagerul pentru că a evitat monstruoasele exigențe ale acestor noi hoteluri, și-a primit plata și a plecat după ce l-a salutat vesel în stil spaniol. Domnul Parker Pine se uită la ceas și, văzând că-i avea 10 fără un sfert, ieși pe o mică terasă scăldată în lumină puternică a dimineții și comandă pentru a doua oară în dimineața aceea cafea și cornuri. Se aflau 4 mese, una la care stătea el, una de pe care tocmai se debarasa micul dejun și celelalte 2 ocupate. La cea mai apropiată de el se afla o familie formată din tată, mamă, 2 fete mari, germani. Dincolo de ei, în colțul terasei, ședeau ceea ce părea clar a fi mamă și fiul englezi. Femeia avea vreo 55 de ani. Cu părul cenușiu, într-o nuanță plăcută, era îmbrăcată cu gust, dar nu la modă, într-un dupie de stofă și avea aerul acela sigur de sine, caracteristic englezoicei obișnuite să călătorească mult în străinătate. Tânărul care stătea în fața ei ar fi putut avea 25 de ani și era tipic pentru categoria socială și vârsta sa. Nu era nici frumos, nici urât, nici înalt, nici scund. Se vedea clar că se afla în cele mai bune relații cu mama sa, făceau mici glume împreună și el era foarte atent în a o servi.
Așa cum stăteau de vorbă, ochii ei îi întâlniră pe cei ai domnului Parker Pine. Îl măsurară cu nonșalanța unei femei bine crescute, dar el își dădu seama că fusese analizat și categorisit. Fusese recunoscut ca englez și fără îndoială, la timpul potrivit, vreo remarcă plăcută, comună, îi va fi adresată. Domnul Parker Pine nu avea nicio obiecție în mod deosebit. Concetățenii săi îl cam plictisau în străinătate, dar își dorea să petreacă timpul de peste zi de o manieră amicală. Într-un hotel mic s-ar fi creat tensiune, dacă nu procedai așa. Era sigur că această femeie îndeosebe avea excelente maniere de hotel, cum le numi el. Tânărul englez se ridică, făcu o oarecare remarcă în glumă și intrară în hotel. Femeia își luă scrisorile și geanta și se așeză într-un scaun cu fața la mare. Deschise un exemplar din The Continental Daily Mail. Stătea cu spatele la domnul Parker Pine. În timp ce își sorbea ultima picătură de cafea, domnul Parker Pine privi în direcția ei și pe loc încremenii. Se simțea neliniștit de pașnica continuare a vacanței sale. Acel spate era îngrozitor de expresiv. În timpul vieții cunoscuse multe astfel de spinări. Rigiditatea sa, tensiunea poziției, chiar fără să-i vadă fața el, știa prea bine că ochii erau plini de lacrimi, că femeia se stăpânea cu un efort teribil. Mișcându-se cu băgare de seamă ca un animal hăituit, domnul Parker Pine se reîntoarse în hotel. Doar cu o jumătate de oră mai înainte îi se ceruse să-și treacă numele în registrul de pe birou. Acolo se afla o semnătură frumoasă. C. Parker Pine, Londra. Domnul Parker Pine observase câteva rânduri deasupra numele a doi sosiți. Doamna R. Chester, domnul Basil Chester, Holm Park, Devon. Apucând tocul, domnul Parker Pine scrise repede ceva peste semnătura lui. Acum se citea cu dificultate. Christopher Pine. Dacă doamna R. Chester era nefericită la Polensa Bay, nu-i va fi ușor să-l consulte pe domnul Parker Pine. Deja acest gentleman se minunase de multe ori că atât de numeroși oameni pe care îi întâlnise în străinătate îi cunoșteau numele și îi reținuseră realizările. În Anglia, multe mii de oameni citau zilnic The Times și puteau răspunde foarte sincer că n-au auzit în viața lor de un asemenea nume. În străinătate, se gândi el, ziarele sunt citite mai temeinic. Nici o știre, nici chiar coloanele cu reclame nu le scapă. Vacanțele sale fuseseră deja întrerupte cu mai multe prilejuri. Avusese de-a face cu o întreagă serie de probleme, de la crimă la încercare de șantaj. Era hotărât să aibă liniște în Mallorca. Simțea instinctiv că o mamă deprimată i-ar putea tulbura considerabil această pace. Domnul Parker Pine se acomodă de minune la Pinodoro. În apropiere se afla un hotel mai mare, Miraposa, unde stătea o mulțime de englezi. De jur împrejur se afla o întreagă colonie de pictori. Te puteai plimba de-a lungul mării spre satul de pescari, unde se afla un bar, loc de întâlnire pentru oameni și câteva magazine. Totul era foarte liniștit și plăcut. Fetele se plimbau în pantaloni cu bazmale colorate legate la piept. Tinerii cu berete, cu părul destul de lung, se întrețineau în Mac's Bar, discutând despre valori plastice și abstracțiune în artă. A doua zi după sosirea domnului Parker Pine, doamna Chester îi făcu câteva remarci convenționale în legătură cu priveliștea și cu probabilitatea ca vremea să se mențină frumoasă. Apoi, ea discută puțin cu doamna din Germania despre tricotat și schimbă câteva cuvinte plăcute despre trista situație politică cu doi domni danezi care își petreceau timpul sculându-se în zori și mergând pe jos câte 11 ore. Domnului Parker Pine se păru că Basil Chester este un tânăr foarte plăcut. I se adresă domnului Parker cu Sir și asculta foarte politicos orice îi spunea bărbatul mai în vârstă. Câteodată cei trei englezi serveau cafeaua împreună după masa de seară. După 3 zile, Basil se retrase cam după 10 minute și domnul Parker Pine rămase tete-a-tete cu doamna Chester. Vorbiră despre flori și îngrijirea lor, despre starea lamentabilă a lirei engleze, despre cât de scumpă devenise viața în Franța și despre dificultatea de a fi servit cu un ceai bun după amiaza. Ori de câte ori pleca fiul ei seara, domnul Parker observa tremurul repede ascuns al buzelor ei.
dar ea revenea imediat și discuta în mod plăcut pe temele mai sus menționate. Încetul cu încetul începu să vorbească despre Bazil, cât de bine mersese la școală. A fost printre primii în clasa a 11-a, să știți. De faptul că toată lumea ține la el, despre cât de mândru ar fi fost tatăl lui dacă ar fi trăit, despre cât de mulțumită era că Bazil n-a fost niciodată un zăpăcit. Desigur, un îndemn întotdeauna să stea cu tinerii, dar se pare că, într-adevăr, prefera să rămână lângă mine. Rosti acest lucru cu un fel de plăcere modest reținută, dar, deodată, domnul Parker nu-i mai dădu răspunsul obișnuit, plin de tact, pe care îl putea folosi ca de obicei cu ușurință. În locul acestuia spuse: "O, bine, dar se pare că sunt o mulțime de tineri pe aici, nu în hotel, ci în împrejurimi." Auzind acestea, observă că doamna Chester se crispă. Ea spuse: "Bineînțeles, sunt o mulțime de pictori. Poate că era demodată. Arta adevărată, desigur, era cu totul altceva, dar foarte mulți tineri se ocupă cu acest nou tip de artă ca un pretext pentru a-și pierde vremea și a nu face nimic. Și fetele beau din cale afară de mult." În ziua următoare, Bazil îi spuse domnului Parker: "Sunt grozav de bucuros, sir, că locuiți aici, mai ales pentru mama. Îi place seara să discute cu dumneavoastră." "Ce-ați făcut când ați venit prima dată aici?" "De fapt, jucam mereu pichet." "Înțeleg, dar cum să nu te plictisești de pichet? Când, de fapt, am câțiva prieteni aici, un grup grozav de vesel. Nu cred că mamei îi place de ei." Râse ca și cum asta ar fi trebuit să amuze pe cineva. "Problema e cu cei foarte demodați, chiar și fetele în pantaloni o șochează." "Ia te uită," zise Parker Pine. "Eu îi tot spun că trebuie să te miști odată cu vremurile. Fetele de acasă, din jurul nostru, sunt îngrozitor de plicticoase." "Înțeleg," zise Parker Pine. Cu toate acestea îl interesa foarte mult. Era spectator la o dramă minoră, dar nu fusese invitat să participe la ea. Și apoi, implacabilul din punctul de vedere al domnului Parker Pine se întâmplă. O doamnă extravagantă pe care o cunoștea veni să stea la Miriapoza. Se întâlniră la ceainărie în prezența doamnei Chester. Noua venită exclamă: "Iată, uite, domnul Parker Pine, unicul domn Parker Pine. Iată și pe Adela Chester. Vă cunoașteți? Deja? Stați la același hotel? El e unicul vrăjitor original, Adela, minunea secolului. Risipește toate necazurile cât ai clipi. Nu știai? N-ai auzit de el? Nu ai citit anunțurile? Vă aflați în dificultate? Consultați-l pe domnul Parker Pine. Nu există lucru pe care să nu-l poată face. Bărbați și neveste care săreau să-și scoată ochii sunt împăcați de el. Dacă te-ai plictisit de viață, te pune să treci prin cele mai palpitante aventuri. Cum ți-am zis, omul e pur și simplu un vrăjitor." A mai continuat mult timp așa, domnul Parker Pine refuzând din când în când cu modestie laudele. Nu-i plăcea felul în care doamna Chester îl privea. I-a plăcut și mai puțin când a văzut-o întorcându-se pe plajă, discutând aprins cu guraliva persoană care îi ridicase atâtea osanale. Punctul culminant se ivi mai curând decât se așteptase. Chiar în seara aceea, după cafea, doamna Chester îi spuse brusc: "Vreți să veniți în salonul cel mic, domnule Pine?" "Aș dori să vă spun ceva." Nu putu decât să accepte și să se supună. Doamna Chester se pierdea vizibil cu firea și când ușa salonașului se închise în urma lor, clacă. Se așeză și izbucni în lacrimi. "Băiatul meu, domnule Parker Pine, trebuie să-l salvați. Mi se frânge inima." "Dragă doamnă, dar ca străin, Nina Wycherley susține că puteți face orice. Mi-a spus că pot avea toată încrederea în dumneavoastră. M-a sfătuit să vă mărturisesc totul și că dumneavoastră o să faceți ordine. Mi-a zis că trebuie să am toată încrederea în dumneavoastră. M-a sfătuit să vă spun totul și că dumneavoastră o să îndreptați lucrurile." În sinea lui, domnul Parker Pine o blestema pe plicticoasă doamnă Nina. Resemnându-se, spuse: "Bine, hai să cercetăm problema cu deamănuntul. E vorba de o fată, nu?" Va povesti băiatul despre ea? Numai indirect. Cuvintele curgeau într-un șuvoi năvalnic din gura doamnei Chester. Fata era îngrozitoare, bea, înjura, purta haine de nedescris. Sora ei locuia în apropiere, era căsătorită cu un pictor, un olandez. Cu toții erau cât se poate de neplăcuți. Jumătate dintre artiști trăiau împreună, fără să fie căsătoriți. Bazil era complet schimbat, întotdeauna fusese atât de liniștit, interesat numai de probleme serioase. La un moment dat era pe punctul de a se apuca de arheologie.
Bine, bine, zise domnul Parker Pine. Natura își va lua revanșa. Ce vreți să spuneți? Nu e sănătos pentru un tânăr să fie interesat de subiecte serioase. Trebuie să fie și caragios îndrăgostindu-se mereu de câte o fată. Vă rog să fiți serios, domnule Pine. Dar sunt foarte serios, nu cumva tânăra aia cea care a servit ceaiul cu dumneavoastră ieri? O observase, cu pantalonii ei de lână gri, cu eșarfa roșie legată la întâmplare peste piept, cu rujul roșu aprins și faptul că ceruse un cocktail în loc de ceai. Ați văzut-o? De neînchipuit. Nu e tipul de fată care i-a plăcut vreodată lui Bazil. Nu prea ați dat multe ocazii să admire vreo fată, nu-i așa? Eu? Ținea prea mult la compania dumneavoastră. Rău, totuși îndrăznesc să cred că va depăși acest moment dacă nu precipitați lucrurile. Dar nu înțelegeți. El vrea să se căsătorească cu fata asta, Betty Craig. Sunt logodiți. Au mers așa departe? Da. Domnule Parker Pine, trebuie să faceți ceva. Trebuie să-mi salvați băiatul de la această căsătorie dezastruoasă. Îi va ruina toată viața. Nimeni nu le poate ruina viața decât ei înșiși. A lui Bazil va fi ruinată, spuse doamna Chester cu convingere. Nu-i port eu grija lui Bazil. Nu vă îngrijorează? Nu, dumneavoastră mă îngrijorați. Exagerați drepturile de mamă. Doamna Chester îl privi ușor uluită. Ce sunt anii dintre 20 și 40? Alimentați, legați de relații personale și emoționale. Așa trebuie să fie. Asta e viața, dar mai târziu urmează o nouă etapă. Gândești, observi viața, descoperi câte ceva despre alți oameni și adevărul despre tine însuți. Viața devine reală, importantă, o vezi ca pe un întreg, nu numai ca pe o scenă, scena pe care tu joci ca un actor. Niciun bărbat și nicio femeie nu este cu adevărat el însuși sau ea însăși până la 45 de ani. Abia atunci se profilează individualitatea. Doamna Chester spuse: mi-am dedicat toată viața lui Bazil. El înseamnă totul pentru mine. Vedeți, nu trebuia. De aceea plătiți acum. Iubiți-l cât vreți de mult. Dar sunteți Adela Chester, țineți minte, o persoană, nu numai mama lui Bazil. O să ni se frângă inima dacă Bazil își distruge viața, spuse aceasta. Îi privi trăsăturile delicate ale feței, colțurile gurii lăsate în jos dezvăluiau un aer melancolic. Era într-un fel o femeie de treabă, nu voia să o jignească, adăugă doar: am să văd ce pot face. Bazil Chester era gata să stea de vorbă, nerăbdător să-și susțină propriul punct de vedere. Treaba asta a ajuns de groază. Mama e disperată, plină de prejudecăți, demodată. Numai dacă ar vrea, și-ar da seama ce fată bună e Betty. Și Betty? El oftă. Cu Betty al naibii de dificil. Dacă s-ar da puțin pe brazdă, vreau să zic, dacă ar renunța la ruj pentru o zi, lucrurile ar sta cu totul altfel. Pare să-și dea osteneala să fie cât mai modernă, tocmai când e mama de față. Domnul Parker Pine zâmbi. Betty și mama sunt două dintre persoanele cele mai drăguțe din lume. Aș fi crezut că o să se îndrăgostească de la prima vedere. Trebuie să înveți o mulțime tinere, spuse domnul Parker Pine. Aș vrea să veniți cu mine să o vedeți pe Betty și să discutăm toate aceste lucruri. Domnul Parker Pine acceptă invitația cu plăcere. Betty, sora și soțul acesteia locuiau într-o vilă mică derăpânată la ceva distanță de mare. Existența lor era de o simplitate desăvârșită. Ca mobilă se aflau 3 scaune, o masă și paturi. Mai era un dulap în perete ce conținea necesarul de ceș și farfurii. Hans era un tânăr vioi cu părul blond ce-i stătea ca un arici. Vorbea o engleză foarte ciudată, cu o repeziciune incredibilă, în vreme ce se plimba încoace și încolo. Stella, soția sa, era micuță și blondă. Betty Craig avea părul roșu, pistrui și ochi bănuitori. Observă că nu era chiar așa de machiată cum fusese cu o zi mai înainte la Pinodoro. Îi oferi un cocktail și îi făcu cu ochiul. Te-ai băgat în treaba asta până în gât? Domnul Parker Pine dădu din cap afirmativ. Și de partea cui suntem bătrâne? De partea tinerilor sau a doamnei care se împotrivește? Pot să vă pun o întrebare? Desigur. Ați avut foarte mult tact în legătură cu lucrurile astea? Câtuși de puțin, spuse sinceră domnișoara Craig. Dar pisica aia bătrână m-a înfuriat. Privi în jurul ei să se asigure că Bazil nu auzea. Femeia aia pur și simplu mă nebunește. L-a ținut tot timpul pe Bazil legat de fusta ei, ceea ce îl face pe un bărbat să pară un prost. Dar Bazil nu e deloc prost. Și apoi ea este teribil de puca, sahib. Asta nu-i chiar un lucru rău, este doar mai puțin modern în prezent.
Betty Gregg îl privi cu ochi sclipitori. Vreți să spuneți că asta seamănă cu așezarea scaunelor Chippendale în pod în perioada victoriană? Mai târziu le cobori din nou și spui, nu sunt minunate? Cam așa ceva. Betty rămase gânditoare. Poate că aveți dreptate, să fiu sinceră. De fapt, Bazil m-a înfuriat, cu grija lui în privința impresii pe care aveam să o fac asupra mamei sale. M-a împins dintr-o extremă într-alta. Chiar și acum cred că ar putea să renunțe la mine dacă mama sa îl ține bine în frâu. S-ar putea, spuse Parker, dacă ea ar aborda problema așa cum trebuie. Aveți de gând să-i spuneți cum trebuie să o facă? Știți că nu o să se gândească la aceasta. Ea o să continue să ne dezaprobe și asta nu o să rezolve nimic, dar dacă o ajutați... Își mușcă buzele, își ridică ochii albaștri sincer spre el. Am auzit de dumneata, domnule Parker Pine. Se spune că aveți cunoștințe despre natura umană. Credeți că Bazil și cu mine ne vom îmbăca sau nu? Aș vrea să-mi răspundeți la 3 întrebări. Test de potrivire? Bine, continuați. Dormiți cu fereastra deschisă sau închisă? Deschisă, îmi place să am mult aer. Dumitale și lui Bazil vă plac aceleași feluri de mâncare? Da. Vă place să vă culcați de vreme sau târziu? De fapt, de vreme. La 10:30 casc și în sinea mea mă simt în formă dimineața, dar bineînțeles că nu o mărturisesc. Cred că vă potriviți foarte bine, spuse domnul Parker Pine. Un test cam superficial, câtuși de puțin. Știu cel puțin 7 căsătorii complet distruse pentru că soțului îi plăcea să stea până la miezul nopții și soția se culca la 9:30 sau invers. E păcat că nu toată lumea poate fi fericită, spuse Betty. Uite, Bazil și cu mine, iar mama lui să ne dea binecuvântarea sa. Domnul Parker Pine tuși. Cred, zise el, că asta s-ar putea aranja. Ea îl privi cu îndoială. Acum mă întreb dacă nu mă duceți cumva cu vorba. Pe fața domnului Parker Pine nu se putea citi nimic. Pe doamna Chester era o liniști, dar în mod vag. O logodnă nu era o căsătorie. El avea să plece la Solar pentru o săptămână. Îi sugeră ca linia ei de conduită să fie neutră. Se pare că acceptă situația. Petrecu o săptămână foarte plăcută la Solar. La întoarcere descoperi că avusese loc o schimbare cu totul neașteptată. Cum intră în Pinodoro, primul lucru pe care îl zări fu doamna Chester și Betty servind ceaiul împreună. Bazil nu era acolo. Doamna Chester arăta frământată. Betty părea palidă. Abia dacă se machiase și ploapele erau roșii ca și cum plânsese. L-au salutat amândouă prietenește, dar niciuna n-a adus vorba de Bazil. Deodată o auzi pe fata de lângă el trecându-și din greu răsuflarea ca și cum ceva o rănise. Domnul Parker își întoarse capul. Bazil urca treptele dinspre mare. Cu el era o fată de o frumusețe așa exotică încât pur și simplu stăia respirația. Era brunetă și avea o siluetă splendidă. Oricine observa că nu purta decât un singur articol de îmbrăcăminte de un albastru pal. Era machiată din abundență cu pudră compactă și cu un ruj de o nuanță țipătoare, dar cosmeticele îi puneau și mai mult în valoare remarcabilă ei frumusețe. Cât îl privește pe tânărul Bazil, el părea că nu mai e în stare să-și mai ia ochii de pe fața ei. Ați întârziat foarte mult, Bazil, îi spuse mama. Urma să o duci pe Betty la barul Mac. E vina mea, se fandosi frumoasa necunoscută. Tocmai am tras la mal. Se întoarse spre Bazil. Îngeraș, adu-mi ceva cu tărie înăuntru. Își scoase pantoful și își întinse picioarele care aveau unghiile de un verde smarald ca să fie în ton cu cele de la mâini. Nu le acorda atenție celor două femei, dar se lăsă într-o parte spre Parker Pine. Teribilă insula asta, spuse ea. Muream de plictiseală până l-am întâlnit pe Bazil. E adorabil. Domnul Parker Pine, domnișoara Ramona, spuse doamna Chester. Fata dădu din cap la prezentare, etalând un zâmbet leneș. Cred că am să vă spun Parker chiar de la început, murmură ea. Pe mine mă cheamă Dolores. Bazil se întoarse cu băuturile. Domnișoara Ramona își împărțea conversația, dacă așa putea fi numită, ea constând mai ales în priviri, între Bazil și Parker. Pe cele două femei nu le băga în seamă câtuși de puțin. Betty încercă o dată sau de 2 ori, dar cealaltă fată se mulțumi să o privească și să caște. Deodată Dolores se ridică. De acum trebuie să plec, stau la celălalt hotel. Mă conduce cineva acasă? Bazil sări în picioare. Vin eu. Doamna Chester spuse. Bazil, dragul meu, mă întorc imediat, mamă. Nu e el băiatul mamii? Întrebă domnișoara Ramona, așa în general. Te ții de poala ei, nu-i așa?
Bazil se înroși și părea stingherit. Domnișoara Ramona dădu din cap în direcția doamnei Chester, îi zâmbi zdrobitor domnului Parker Pyne și se depărtă împreună cu Bazil. După ce plecară, se așternu o tăcere cam stingheră. Parker Pyne nu voia să vorbească primul. Betty își răsucea degetele și se uita la mare. Doamna Chester se făcuse roșie și arăta supărată. Betty spuse: "Ei, ce ziceți de noua noastră achiziție din golful Polensa?" Vocea ei nu era prea sigură. Domnul Parker Pyne rosti prevăzător: "Puțin cam exotic." "Exotic?" Betty izbucni într-un râs scurt, plin de amărăciune. Doamna Chester spuse: "E îngrozitoare. Bazil trebuie să fim nebunit." Betty spuse pe un ton ascuțit: "Totul în ordine cu Bazil." "Unghiile de la picioarele ei?" făcu doamna Chester cu o senzație de greață. Betty se ridică deodată. "Doamna Chester, mai bine mă duc acasă și nu mai rămân la cină." "O, draga mea, Bazil va fi dezamăgit." "Chiar?" întrebă Betty râzând scurt. "Oricum mai bine să plec, mă cam doare capul." Le zâmbi amândouă și se depărtă. Doamna Chester se întoarse către domnul Parker. "Aș fi vrut să nu fi venit niciodată în locul ăsta, niciodată." Domnul Parker dădu trist din cap. "N-ar fi trebuit să fi plecat," spuse doamna Chester. "Dacă ați fi fost aici, asta nu s-ar fi întâmplat." Domnul Parker Pyne se vedea obligat să răspundă: "Dragă doamnă, pot să vă asigur că atunci când este vorba de o tânără frumoasă, n-am nici cea mai mică influență asupra fiului dumneavoastră. El, da, pare să aibă o fire aprinsă." "N-a fost niciodată așa," spuse doamna Chester pe un ton plângăreț. "Ei bine," spuse Parker, încercând să o înveselească, "această nouă atracție pare să-i fi risipit dragostea pentru domnișoara Betty. Asta trebuie să vă convină de minune." "Nu știu ce vreți să spuneți," replică doamna Chester. "Betty, un copil drăguț și devotatul lui Bazil, suportă foarte demn toate astea. Cred că băiatul meu a nebunit." Domnul Parker primi această schimbare de atitudine fără să se mire. "Mai întâlnise inconsecvențe la femei mai înainte?" spuse blând. "Nu tocmai nebun, doar vrăjit. Ființa aia e un dago, o imposibilă, dar extrem de frumoasă." Doamna Chester mărâi. Bazil urcă în fugă treptele spre mare. "Hello, mater, iată-mă, unde-i Betty?" "Betty a plecat acasă cu o durere de cap, nici nu mă mir." "Supărată, vrei să zici. Mi se pare, Bazil, că te porți extrem de urât cu Betty." "Pentru numele lui Dumnezeu, mamă, nu mai fa atâta gură. Dacă Betty o să facă atâta caz ori de câte ori o să vorbesc cu o altă fată, atunci frumos stil de viață o să ducem împreună." "Dar sunteți logodiți." Suntem logodiți? Foarte bine, asta nu înseamnă că nu o să mai avem prieteni de-ai noștri. În zilele noastre, oamenii trebuie să-și ducă viețile lor și să încerce să reteze gelozia." Se opri. "Uite ce, dacă Betty nu ia cina cu noi, mă gândesc să mă întorc la Miriapoza. Ei m-au invitat să iau masa acolo." "O, Bazil." Băiatul îi aruncă o privire exasperată și apoi o luă la goană în jos pe scări. Doamna Chester îl privi cu înțeles pe Parker Pyne. "Vedeți?" spuse ea. El vedea. Afacerea a atins punctul culminant câteva zile mai târziu. Betty și Bazil urmau să plece la o plimbare mai lungă și să ia masa de prânz la un picnic. Betty veni la Pinodoro și descoperi că Bazil uitase de acest plan și plecase la Formentor pentru toată ziua, împreună cu grupul din care făcea parte și Ramona. În afară că și-a strâns buzele pungă, fata nu schiță niciun alt gest. Totuși se ridică de îndată și rămase în fața doamnei Chester. Cele două femei erau singure pe terasă. "E în regulă," spuse ea, "nu contează. Dar cu toate astea, cred că ar fi mai bine să contramandăm totul." Își scoase din deget inelușul pe care Bazil îl dăduse până când avea de gând să-i cumpere un adevărat inel de logodnă. "Sunteți bună să îl dați înapoi, doamnă Chester, și să-i spuneți că totul e în regulă, să nu-și facă probleme." "Betty, dragă, nu fa asta. El pe tine te iubește cu adevărat." "Așa se pare, nu-i așa?" spuse fata râzând. "Nu, am și eu mândria mea. Spuneți-i că totul e în ordine și că îi urez noroc." Când Bazil se întoarse la sfinții, fu întâmpinat cu o furtună de reproșuri. El se înroși la vederea inelului. "Deci astea sunt sentimentele ei, nu-i așa? Atunci zice că e lucru cel mai bun." "Bazil." "Da, n-am dus-o prea bine în ultimul timp." "A cui a fost vina?" "Nu văd de ce ar fi fost a mea în mod deosebit. Gelozia îmi repugnă și zău nu văd de ce tu pui la inimă treaba asta. Doar tu m-ai rugat să nu mă însor cu Betty." "Asta a fost înainte de a o cunoaște, Bazil, dragul meu. Doar nu te gândești să te însori cu cealaltă ființă." Bazil spuse sobru: "M-aș însura cu ea pe loc dacă i-ar vrea, dar mă tem că nu-i dispusă." Fior reci o trecură pe doamna Chester.
Îl căută și îl găsi pe Parker Pine, care citea o carte într-un colț. Trebuie să faceți ceva. Viața băiatului meu va fi distrusă. Domnul Parker Pine începuse să cam obosească de distrugerea vieții lui Bazil. Ce pot să fac? Merge și stați de vorbă cu ființa aceea groaznică. Dacă e nevoie, dați-i bani să plece de aici. Asta s-ar putea dovedi foarte costisitor. Nu-mi pasă. E păcat, poate mai sunt și alte căi. I-a mai pus o întrebare. El dădu din cap negativ. Nu vă promit nimic, dar am să văd ce pot face. Am mai rezolvat probleme de-astea mai înainte. Apropo, niciun cuvânt lui Bazil ar putea fi fatal. Bineînțeles că nu. Domnul Parker Pine se întoarse de la Mediapoza la miezul nopții. Doamna acesta îl așteptase. Ei? Ochii lui sclipeau. Seniorita Dolores Ramona va pleca din Polensa mâine dimineață și va părăsi insula mâine seară. O, cum ați reușit? Nu o să vă coste niciun cent, spuse Parker Pine. Ochii scânteiară din nou. Mi-am închipuit doar că aș avea o influență asupra ei și am avut dreptate. Sunteți minunat. Nina a avut perfectă dreptate, trebuie să-mi spuneți. Da, onorariul. Domnul Parker ridică mâna. Niciun penny, a fost o plăcere. Sper ca totul să meargă bine. Sigur că băiatul va fi foarte supărat la început când va descoperi că ea a dispărut și nu a lăsat nicio adresă. Luați-l ușor, o săptămână sau două. Numai dacă Betty l-ar ierta. Sunt sigur că o să-l ierte. Fac un cuplu drăguț. Apropo, plec și eu mâine. O, domnule Parker Pine, o să vă ducem lipsa. Poate că e mai bine să plec înainte ca băiatul al dumneavoastră să se îndrăgostească de o a treia fată. Domnul Parker Pine stătea a pleca peste balustrada vaporului și se uita la luminile din Palma. Lângă el se afla Dolores Ramona. El spunea cuvinte de apreciere. O treabă minunată, Madeleine. Îmi pare bine că te-am sunat să vii încoace. E ciudat, mai ales că ești o fată atât de liniștită care îi place să stea acasă. Madeleine, alias Dolores, alias Maggie Sayers, spuse timid. Mă bucur că ți-a plăcut, domnule Parker. A fost o mică schimbare drăguță. Mă gândesc să cobor și să mă duc la culcare înainte ca vasul să pornească. Sunt un marinar atât de rău. Câteva minute mai târziu, Parker simți o mână pe umăr. Se întoarse și dădu cu ochii de Bazil. Am vrut să vin să vă conduc, domnule Parker, să vă transmit complimentele lui Betty, mulțumirile ei și ale mele. Ați dat o lovitură măreață. Betty și mama sunt prietene. Mi-e rușine că a trebuit să o păcălesc pe bătrâna mea dragă, dar ea făcea lucrurile imposibile. Oricum, totul e în regulă acum. Trebuie numai să am grijă să fac pe supăratul vreo 2 zile. Eu și Betty suntem infinit recunoscători. Vă doresc multă fericire, spuse Parker Pine. Mulțumesc. Urmă o pauză, după care Bazil zise într-o doară. Domnișoara de Sara e pe aici? Aș vrea să-i mulțumesc și ei. Domnul Parker Pine îi aruncă o privire pătrunzătoare. Spuse. Mă tem că domnișoara de Sara s-a dus să se culce. Îmi pare rău, poate am să o văd odată la Londra. De fapt, pleacă în America aproape imediat cu treburi pentru mine. Tonul lui Bazil era nedefinit. Bine, zise el, am să trec. Domnul Parker Pine zâmbi. În drumul spre cabina sa bătu în ușa Madelenei. Ce faci, dragă, bine? Tânărul nostru prieten a fost aici. Obișnuitul atac ușor de Madelenita. O să-i treacă într-o zi 2, dar ești într-adevăr răpitoare.